Astăzi m-am trezit eu așa cu un chef mare, mare să fac un machiaj grunge. Am zis, mă vedeam eu așa cu creion negru și cu buze roșiatice mai șterse, așa, un machiaj din ăla nebunesc. După cum vedeți și părul l-am lăsat așa în voia sorții ca să mă asortez cu... ca să intru în stilul respectiv. Însă, intru pe YouTube, ce să văd? Comentarii peste comentarii, cereri peste cereri cu tutorialul No Mirror Makeup Challenge. Când mi-a cerut acest tutorial pentru prima dată, nici măcar m-am zis că n-am să fac niciodată, că nu mi se pare nimic amuzant. Pe atunci nu erau atât de în vogă aceste tag-uri. Însă acum văd că din ce în ce mai multe îmi cereți să fac acest tag. Nu-i? Și eu am zis, ce e așa de interesant în tagul ăsta de văzut? Că vreți voi să vă amuzați cum îmi bag eu creionul în ochi că nu văd bine, că nu mă uit în oglindă. Dar dacă voi vreți atât de mult, am zis să-l fac, că nu mă doare mâna. Și tot având în cap ideea de machiaj grunge, am zis că fac un machiaj grunge fără oglindă, că oricum la machiajul grunge nu ai nevoie de precizie, nu ai nevoie de nimic. Așa că eu sunt sigură că un machiaj grunge o să-mi iasă chiar foarte bine fără oglindă. Hai să vedem cum mă descurc. Și voi începe cu aplicarea unei baze de machiaj de la Smashbox. Probabil ar trebui să-mi leg părul. Acum că nu mai am oglindă, nu știu cum o voi face. Nu știu, să-mi prind părul, să nu-mi prind, să-mi stea bine. Whatever! Corector îl voi folosi pe acesta de la Kryolan. Este un corector cremă și este destul de deschis. Eu am și coșuri de acoperit, dar acum nu știu unde sunt ca să le acopăr, așa că voi lăsa doar fondul de ten să-și facă treaba. Nu știu dacă aplic prea mult, dacă aplic prea puțin, să fie, să se vadă că e. Acum voi îmbina aceste două fonduri de ten, unul de la Guerlain, unul de la Lancôme. Nu știu dacă mă voi descurca cu blendingul fondului de ten, să vedem. Folosesc mâna, nu mă mai obosesc cu pensula, deși probabil mi-ar fi de ajutor. Nu uităm de gât nici măcar atunci când nu avem oglindă. Unde am pus? Nu mai știu. Nu mai știu dacă am pus fond de ten pe frunte. Măi, așa la atingere este ok, îmi place, e fină fața. Voi folosi un blush cremă de la NYX. Îmi place foarte mult blushul cremă. Este nuanța Rose Petal, CB1. Va fi greu să greșesc cu acest blush pentru că este un blush destul de natural. Deci vine să râd că poate mă uit în oglindă după aia și mă sperii. Cine a inventat tagul ăsta? Și de ce e atât de cerut? Nu-mi explic. Explicați-mi voi. E amuzant. Nu știu. Mie nu mi se pare amuzant să vezi o persoană cum se chinuie să se machieze greșit, că până la urmă e greu să-ți iasă un machiaj bun. Nu ai oglindă. Hai, râdeți un pic de cum mi-am aplicat blush-ul. Și trecem la următorul pas, care va fi pudra. Hai că la pudră nu cred că e nimic greu, nu cred că e nimic complicat. Folosesc pudra... Era să mă uit în oglindă. Obișnuința asta. Uitați, o țin așa, ca să nu mă uit în oglindă. Că era cât pe ce să mă văd. Hai că la pudră nu e greu. Să sperăm că întindem bine. Și acum merge blush-ul pe care îl voi deschide așa. Nu blush-ul, conturingul, pardon. Blush-ul l-am aplicat deja. Și ne conturăm fața. Bine, nici eu nu-mi dau silință acum, că vreau mai mult să vă amuz, nu vreau să fac un machiaj extraordinar. Pune conturingul unde îți cade mâna. Ce surpriză plăcută voi avea când mă voi uita în oglindă. Conturăm linia maxilarului ca să nu ni se vadă gușa. Și hai să conturăm și nasul, dacă tot suntem la contouring, să fie totul mai interesant. Și acum iluminant
Ce fețe frumoase cred că fac. Sunt frumoasă, nu-i așa? Pentru sprâncene voi folosi creionul de la Impala. Le fac la mișto așa, nu mă obosesc prea mult. Oricum e greu să greșești cu creionul de la Impala, pentru că e dur. Și nu lasă multă culoare, sper că nu lasă multă culoare pe sprâncene. Încerc în zadar să nu umplu golul pe care l-am și să formez arcuirea pe care nu o am în sprânceană. Aoleu! Îmi simt fața ciudat. Am impresia că am pus prea multă pudră. Nu că am impresia, chiar am pus prea multă. Wow, ce sprâncene drăguțe mi-am făcut, nu-i așa? Și acum vom trece la ochi. Și pentru că este un machiaj grungy, voi folosi creionul Jumbo de la NYX în nuanța 601, parcă nu, da? Black Bean. Este un machiaj grungy, da? Deci eu zic că iese ceva frumos. Iese exact pe stil. La asta vă amuzați voi. Ce e interesant în tagul ăsta? Vă amuzați probabil de fețele pe care le fac persoanele care se machează când nu au oglindă. Oh, ce frumos o să iasă linia asta. Foarte frumos, presimt deja, sunt o superbă. Mai ceva ca Lady Diva. Cred că am pus prea mult. Cu siguranță am pus prea mult. E machiaj grungy, da? Nu râdeți, că așa trebuie să fie. Și acum cu o pensulă plată voi mai aplica puțin far negru, că simt așa că nu e suficient. Și de sub, pe linia genelor inferioare. Simt așa că orice indicație în momentul ăsta nu prea și are rostul. Dorule. Blenduim, nu uităm. Cheia unui smoky reușit este blending-ul. Ce serioasă sunt, zici că e pe bune ce fac. Este un lip pen de la Aiko. Aplic puțin, sper eu că aplic puțin. Rujul roșu este alegerea perfectă atunci când faci un machiaj fără oglindă. Mă simt ca o fetiță de 5 ani care a pus prima dată mâna pe un ruj. Și am încercat să-l întind. Nu râdeți de fața mea. Ia filmați-vă și voi cum vă machiați fără oglindă. Nu râdeți de fețele pe care le fac. Și acum să-mi dați voie să-mi iau oglinda și să-mi admir opera de artă. Mi-e frică, recunosc, mi-e frică. Aoleu! Wow! Wow! Nu, deci nu e machiaj grungy. Este machiajul este machiajul unei fetițe de 4 ani care abia acum a văzut și a pus mâna pe farduri. Ia uitați ce blending frumos am la ochi. Minunat. Minunat. Tenul meu arată groaznic. Tenul meu arată groaznic pentru că este încărcat cu pudră. Totul arată groaznic, ce să mai... Na, eu sper că v-am amuzat. Probabil dacă mergeam pe un machiaj neutru și pe niște buze nude, rezultatul era ceva mai frumos. Nu vreau să mai vorbesc așa cu machiajul ăsta pe față. Gata, am plecat, mă duc să mă spăl.
Îmi place ceva totuși, îmi place iluminantul. Uitați-vă ce frumos s-a aranjat pe vârful pomeților. Minunat. Sprâncenele. Pa, să nu mă mai puneți să fac taguri din astea.